Bună ziua, frumoși mei berbeci, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre luna iulie. Vom face etalarea generală pentru luna iulie, pentru toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în semnul berbecului. Vom începe această etalare scoțând 3 cărți oracol, să vedem care sunt principalele mesaje care trebuie să le auziți de la mine. Începem. Să vedem. Primul mesaj pentru voi. Această situație nu e pentru tine. Acest lucru nu e pentru tine, da? Hai să vedem. Mai departe. O situație neterminată, o piesă de puzzle care îți lipsește din situația cu care te confrunți, probabil. Aparențe false, atenție cu acest aspect aici. Avem o certă falsitate sau avem o certă imagine pe care tu vrei să o dai și nu este cea adevărată, da? Poate să fie pentru unii dintre voi. Ego spiritual, atenție și la ego, pentru că probabil te manipulează. Trebuie să fim atenți în această perioadă, dragii mei. Ce vor să ne spună aceste mesaje este că tu păstrezi o aparență, vrei să rezolvi o situație care parcă nu are îi lipsește o chichiță acolo, în această situație. Și aici avem avertizarea că nu e pentru tine. Încearcă să nu mai încerci să... Pardon. Încearcă să nu mai vrei să rezolvi ceea ce tu crezi că îți lipsește. E cumva așa, nu-ți mai bate capul. Da? Încearcă să fii tu însuși, nu mai păstra niciun fel de aparențe, pentru că nu ai de ce, e doar ego aici, atenție. Cam asta e ceea ce ne spune în această combinație de mesaje. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. Berbec, luna iulie, deja am ajuns, bine am ajuns. Ajungem în curând în luna iulie. Hai să vedem, punem cărțile pe față de această dată, să vedem situația regina de bâte, în mintea ta 6 de monede, în subconștient spânzuratul, în trecut 5 de cupe, în viitor, în următoarele 3 luni, luna și concluzia, temperanța. E ok. Energia ta, cavaler de spade, ești agitat și ești pus pe rele, îmi vine să spun aici, da? Pus pe rele în sensul că ești bătăios. Probabil că dacă tu ai aici o problemă cu care te confrunți și îți lipsește un fel de ultima piesă din joc ca să poți să o rezolvi, văd că nu prea te vei lăsa. Chiar dacă ți se spune, băi, nu-i pentru tine situația, nu mai alergat după ea, las-o așa. Da. E ca și cum ego-ul tău îți spune, fă-o, nu te lăsa. Dar e doar ego, atenție. E cumva ceva ce tu vrei să-ți demonstrezi ție, mie vine să spun. Ca situație avem regina de bâte. Regina de bâte ne arată din nou focul ăla care arde în tine, din nou acea siguranță în tine însuți. Ești plin de resurse, îmi vine să spun, ca să poți să rezolvi situația care are o piesă lipsă din puzzle. Da? Hai să vedem ce vrea să ne spună regina de bâte. 8 de bâte și mai vreau o carte, ok? Regina de monede. Hei, interesant. Acum nu știu dacă tu, această situație în care îți lipsește această ultimă piesă din poveste, are legătură cu o persoană. Persoana poate fi oricine, poate fi partenerul de viață, poate fi mama, poate fi o soră, o prietenă, da? Un prieten, poate fi oricine această persoană. Și este vorba despre, nu știu dacă e vorba despre o clarificare foarte, cum spun, importantă. Pentru tine e importantă discuția asta. Vei avea o discuție în luna iulie cu cineva cu care tu ai o situație în care își lipsește o informație ca să ajungi la o concluzie. Da? Poate ai de-a face cu o persoană falsă, atenție, ar putea să fie. Și aici se spune, încearcă să nu mai insiști să scoți la suprafață faptul că persoana aia este falsă, chiar dacă pentru tine ar putea să te facă pe tine să te simți mai bine, că ai
dezvăluit, să zicem așa, falsitatea acestei persoane. Chiar dacă. Pentru că aici te văd insistând și încercând să ai o discuție cu persoana asta. Eu n-aș spune că niciuna dintre persoanele astea sunt false, da? Niciuna dintre ele e falsă, dar poate au fost neînțelegeri, nu știu, s-au spus anumite lucruri și tu vrei neapărat să rezolvi situația aia și ți se spune mai bine las-o așa, cum a căzut. Nu insista. Eu asta simt să-ți spun. În mintea ta este vorba despre dreptate. Este vorba despre vreau să fie corect, vreau să trăiesc și eu liniștit din punct de vedere mental. Aici ca și cum tu cauți echilibru mental, coerență mentală, da. Hai să vedem ce ai cu 6 ăsta de monede. Poate fi împăcare, ca și cum, ok, dacă fiecare dintre noi lăsăm de la noi, o să ajungem la o concluzie, ar putea să fie, da? Pentru unii dintre voi. Hai să vedem. Pași de cupe. Nu vor să sară cărțile. Mai vreau o carte. Ok. Și 4 de monede. Atenție că tu chiar dacă vrei să fie totul corect, totul ca la carte, totul, nu știu, băi, dacă eu am oferit, vreau să și primesc. E normal să fie așa, să-ți dorești acest lucru, pentru că la e în partea ta conștientă, da? Dar vezi să nu fie și faptul că n-ai cu cine, indiferent cât de mult tu îți dorești dreptate, poate n-ai cu cine, pentru că aici avem o energie superficială, avem o energie de flu-flu. E o persoană care pare că e deschisă, pare că e prietenoasă, dar are foarte multe lucruri interioare care în momentul de față nu e dispusă această persoană să se deschidă cu adevărat. Nu. Preferă mai repede să-și arate fața, hai să zicem așa, vulnerabilă, să-și arate fața inocentă, dacă vrei, decât să arate cu adevărat ce zace în ea persoana asta. Mie vine să spun că ție ți se spune nu mai încerca să fie totul bine. Nu mai încerca să rezolvi sau neapărat să ai discuția asta cu persoana asta. Lasă lucrurile să se așeze de la sine, mie vine să spun. Pentru că aici e ca și cum n-ai cu cine. Da? Nu știu, dragi mei, poate pe tine te costă foarte mult să renunți la persoana asta. Te costă foarte mult să încerci să treci peste ceva anume care s-a întâmplat între voi. Ar putea să fie. Pentru că nu ți se pare corect ca tu să treci prin ceva și să nu se rezolve situația, da? Da, foarte interesant. Hai să vedem în continuare în subconștient ai spânzuratul. Forța? Wow! Și caleașca. 3 arcane majore în subconștientul tău. Asta mie îmi spune că tu ai un subconștient foarte încărcat și foarte agitat și foarte pus pe dreptate și foarte pus pe rezolvarea problemei. Eu nu zic că nu e ok să fie așa, dar e vorba despre a pierde controlul. Dacă tu insiști, mie vine să spun asta, dacă tu insiști acum, în această perioadă, în luna iulie, să rezolvi o problemă cu persoana asta, să dezvolți o discuție clarificatoare cu persoana asta, eu zic că tu ai temele făcute. Aici e ca și cum, bă, eu știu cum să iau persoana asta, știu cum să dau discuția pe toate părțile, dar e vorba că e posibil în orice moment, fiind această persoană o persoană care îți arată doar o mică bucățică din ea, n-ai cu cine să ajungi undeva și probabil că tu vei pierde controlul. Nu vei ajunge la obiectivul tău. Probabil că aici este vorba despre o persoană care este falsă. Tu, din punctul tău de vedere, vezi persoana asta, o persoană matură cu care să poți avea o discuție
așa face-to-face, în care să zici, băi, e imposibil să nu mă înțeleg cu persoana asta, nu te vei înțelege cu ea. Asta vreau să spun. Da. Indiferent că e mama ta, atenție. Deci aici există, pentru unii dintre voi, nu neapărat că e vorba despre iubire, ci poate să fie mai repede o problemă cu o discuție clarificatoare cu cineva apropiat ție. Poate fi inclusiv o prietenă care tu o crezi că e o persoană cap pe umeri, dar nu. E foarte infantilă persoana asta. E ca și cum persoana asta, falsitatea pe care o are, hai să nu numim neapărat falsitate, are două fețe. Când e așa dulce, când e diavolul în persoană, când e vulnerabilă, când este, nu știu, foarte rea, să zicem. Când e, da, deci aici vorbim despre două fețe în această persoană și tu, oricât de mult ai încercat să fii coerent, nu o să reușești. Și e ca și cum ți se spune, las-o așa, las-o cum a căzut, nu mai încerca să faci tu dreptate, că nu ai de ce să încerci să faci ca totul să fie bine pentru toată lumea când nu ai cu cine. Punct. Cam asta ne spun aceste cărți. În trecut, tu cunoști povestea, ai mai avut divergențe cu persoana asta. Ai cunoscut ce înseamnă decepția din punctul, persoana asta te-a decepționat, te-a dezamăgit în alte momente în trecut. Nu e prima oară când se întâmplă chestia asta. Împărăteasa. Ia uite, roata norocului, vezi? Deci exact ce spuneam, nu e prima oară când se întâmplă povestea asta cu persoana asta. Și regele de cupe și tu probabil că ai iertat. Ai trecut peste, ai încercat să fii compasiv, iertător și așa mai departe. Ai încercat să inclusiv să ajuți persoana asta să fie și ea așa cumva mai matură, mai adaptabilă, să se adapteze la cum e viața în secolul 21. Da? Aici vorbim despre cineva care are tendința să dea viața peste cap, îmi vine să spun, altor persoane. Foarte interesante mesajele pentru voi. Dragii mei, cu cine aveți de-a face aici? Pentru că eu nu simt aici să fie ceva pe plan amoros, da? Nu. E altceva aici. Poate această persoană, pe lângă faptul că are și două fețe, mai are și un ego foarte mare. Poate mesajele astea nu sunt ale tale, ci sunt ale acestei persoane. Așadar, hai să vedem, pe viitor, în următoarele 3 luni de zile sau începând cu luna iulie, august, septembrie, da, avem luna, care sunt probabil incertitudini, ceață, incoerență, 10 de monede și îndrăgostiții. Foarte multe arcane majore au vrut să iasă la voi. Avem în total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pentru unii dintre voi e cineva din familia voastră, dragii mei. Cineva cu care voi ați avut o conexiune bună și care nu face decât să vă dea peste cap și pe voi. Și aici e ca și cum în următoarele 3 luni de zile ți se spune nu te lăsa păcălit, îmi vine să zic. Chiar dacă persoana asta e parte din familia ta, tu alege să rămâi tu iluminat sau luminat, da? Nu te lăsa păcălit sub nicio formă. Aici e multă învăluire. Luna vine cu puterea de manipulare, puterea de a ți se ascunde lucruri, poate fi vorba despre bani, poate că, nu știu, bani, casă, moșteniri, incoerență în acest plan, îmi vine să spun. Dacă e vorba despre mama ta, dacă e vorba despre cineva din familia ta cu care tu trebuie să împarți aici o moștenire și îți tot spune că da, o să dea semnătura sau nu știu, habar n-am, poate să fie o chestie de genul ăsta, totul e minciună, îmi vine să spun. Tu va trebui să iei decizia să hotărăști tu singur pe unde să te duci. Nu trebuie să mai stai să ai încredere în persoana asta, să zică, să te mai ducă cu vorba. Aici te duce cu vorba, da? Te va duce cu vorba. Nu neapărat că e vorba despre moștenire, am simțit să transmit și acest aspect, dar pentru alții dintre voi, în cazul în care
atenție. În cazul în care vorbim despre iubire, între tine și o altă persoană, că e partenerul de viață, că este o potențială persoană cu care tu să îți construiești o relație pe viitor, vor avea loc discuții pentru ceva ce nu ați reușit să clarificați acum ceva vreme. Poate fi în legătură cu o dezamăgire, poate fi în legătură cu un comportament repetitiv, o situație repetitivă între voi, decepții, probabil între voi v-ați dezamăgit unul pe celălalt, ceva s-a întâmplat în trecut și sunteți dispuși, ambii parteneri, să clarificați această temă care a rămas așa, cumva în aer și nu s-a rezolvat încă. Putem să vorbim pentru unii dintre voi de un echilibru emoțional, dar destul de precar, îmi vine să spun. Nu e ceva care să dureze în timp. Poate că discuția asta între voi doi poate clarifica anumite lucruri, dar ar putea să fie pentru puțin timp. E ca și cum tot în ceață o să rămânem. Tot încă nu se va clarifica cu adevărat. Nu vom ajunge la concluzie, la subiectul ăsta care probabil ne-a făcut să ne simțim dezamăgiți sau, mă rog, ce s-a întâmplat acolo cu cinciusa ecope în trecut. Da. Niciunul dintre voi nu este dispus să renunțe la celălalt sau să renunțe la partea lui de explicație sau la partea lui de adevăr, să spunem așa. Da. Aș spune că trebuie să vă dați timp să evaluați foarte bine toată situația, cu toate că aici pare că ambii parteneri au evaluat foarte bine cam care ar putea să fie obiectivul comun al acestei relații, dar vă văd tot indeciși în următoarea perioadă. Familia, relația este importantă, dar și ceața este una destul de mare. Tot o să fiți confuz, tot nu o să știți niciunul dintre voi dacă relația asta este una reală sau va fi una cu adevărat sinceră vreodată, sau dacă veți putea cu adevărat în vreun, nu știu, un anume moment în viitor, dacă veți putea în sfârșit să vă eliberați fiecare dintre voi de tot ce ați acumulat. Pentru că luna este cartea subconștientului, fiecare dintre noi avem un bagaj subconștient, da? O părere despre celălalt, cu toate că relația pare a fi una foarte importantă pentru foarte mulți dintre voi și niciunul dintre voi nu este dispus să renunțe la ea. Aici vedem că se va trăi în continuare cu incertitudine. Nu o să știm cu adevărat dacă relația asta este una cu adevărat solidă. Va exista întotdeauna o ceață, va exista întotdeauna o ceață. Bine, întotdeauna, pe următoarea perioadă cel puțin. Avem temperanța ca o concluzie. Temperanța vine cu lucruri bune, cu lucruri pozitive, vine cu echilibru, vine cu vindecare. Hai să vedem la ce se referă. 8 de spade. Și 6 de monede, interesant, se repetă 6 de monede. Dragii mei, eu aș spune că veți reuși să treceți peste. Veți reuși și cei din prima categorie, unde aici vorbim despre discuția asta cu persoana asta, cu două fețe. Până la urmă, probabil că veți ajunge la un, hai să zicem, un pact. Dar e vorba despre mai repede, e alegerea, da? E alegerea ta de a nu te mai lăsa păcălit, după cum am zis aici. E alegerea ta să vezi doar pozitivul din persoana asta. Dacă face parte din familie, ca și cum, băi, o accept, că doar nu o să pot arunca la gunoi, pentru că, na, e de-al nostru. Dar aici e vorba despre
În optul de spade avem liberul arbitru. Tu ești foarte conștient că, băi, n-ai cu cine. O să ajungi la concluzia că n-ai cu cine. Și ca și cum prefer să o las așa. Lasă așa să stea persoana asta cum vrea ea, în mintea ei, în gândurile ei, în situația ei, din care n-are ieșire, eu nu mai îmi bat capul. E ca și cum, până la urmă, într-un fel sau altul, universul face dreptate, dar nu face dreptate, nu-ți face dreptate ție, face dreptate fiecăruia după cum este, îmi vine să spun. Și dacă aici vorbim despre o persoană care te duce cu vorba sau te bagă în ceață mai rău, universul se va manifesta în așa fel încât să fie bine pentru toată lumea, fără să se mai caute niciun fel de explicație, fără să se mai caute niciun fel de concluzie, da? Fără să se mai caute niciun fel de rezolvare a nimic. Aici ca și cum, băi, dacă situația asta sau persoana asta nu e pentru tine sau îți zice, băi, nu te mai băga, nu-ți mai bate capul, vei ajunge la concluzia asta. În final, vei vedea că cel mai bine era să-ți vezi de treaba ta și să nu te bagi și să nu încerci să deschizi nicio discuție cu persoana asta și să nu încerci tu să rezolvi nimic din viața nimănui, da? Cam asta e ceea ce ne spune. Poate ego-ul tău, dacă e al tău, poate fi ego-ul ca și cum, băi, mă simt bine să fac asta, să încerc să rezolv o situație, iar dacă ego-ul celelalte persoane îl avem aici, poate rămâne în situația în care este, fără să-și rezolve niciun fel de problemă, nu ești tu cel care trebuie să-i rezolve problemele acestei persoane, da? Dacă vorbim despre relații, aici ar putea să fie concluzia, ar putea să fie restabilirea echilibrului, putem să vedem aici într-un fel sau altul acel pact la care ajungeți, e ca și cum veți spune așa. În momentul în care vedem că ajungem din nou în aceeași buclă ca în trecut, pentru că aici vedem că s-au întâmplat anumite lucruri care au dezamăgit acești parteneri, și în momentul în care vom vedea că ajungem din nou în același punct, probabil că va trebui să luăm atitudine, va trebui să vedem de ce am ajuns din nou acolo și să încercăm să clarificăm de fiecare dată, sau mă rog să clarificăm, să rezolvăm de fiecare dată problemele cu care ne vom confrunta, pentru că așa cum aici am spus că nicio relație nu este una doar lapte și miere, vor exista și momente urte în relație, dragii mei, la fel de bine se pot rezolva, la fel de bine se poate trece peste momentele de blocaj, peste momentele urâte, se pot rezolva în momentul în care, bineînțeles, hotărâm să participăm într-un mod egal, 50-50, fiecare să pună de la el ca să poată să se iasă din blocaj, da? Din problemă. Cam asta este foarte interesant, etalarea voastră, dragii mei. O lună, așa, să zicem, activă. Na, nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.